Să vă povestim despre un eveniment diferit care s-a întâmplat în Chișinău, a devenit deja tradiție pentru psihologul și poetesa Liliana Chisari, ca de ziua ei de naștere să organizeze o seară de creație. În acest an a încercat să vorbească despre căutare și sens, pierderi și regăsire, adevăr și trădare, prin istorii reale ale femeilor care au avut parte, din păcate, de violență în familie. Să vedem cum a fost la spectacol. Casa în care fiica la 4 ani mințea pentru a o salva pe mama. Până unde ajunge violența? Asta se întreabă psihologa Liliana Chisari, care a adus în fața publicului istoriile pacientelor sale, confidente din viața reală. Deja este o tradiție de 9 ani de zile, organizez omagierea mea publică cu intrare liberă, spectacole psihoterapeutice, workshop-uri, training-uri, în care fiecare om, bărbat, femeie care trece prin durere, abandon, violență sau căutarea eului, să-și poată găsi răspunsuri. Lucrul meu la cabinetul psihologic reprezintă o muncă internă, individuală, confidențială, cu fiecare durere, fiecare om care vine cu istoria sa în spate. Am înghețat de atunci amintirea. Doream să uit toată viața. Doream să neg existența acestui fapt care mă dezonora. Fiecare femeie care simte că vrea să schimbe ceva în viața sa are o șansă de a se regăsi în acest spectacol. Încercăm să aducem cât mai aproape viața, iubirea și bucuria de a trăi altfel. În cadrul spectacolului a evoluat în scenă și interpreta Katy Rain, care acum 3 ani a trecut printr-un divorț. Odată cu apariția piesei Mai lovit, chiar îmi doream să se organizeze ceva de genul pentru sufletele femeilor, pentru sufletele oamenilor care au trecut prin anumite evenimente triste din viața lor. Tăcerea educă cumva și firescul și de asta trebuie să se discute cât mai des. E o problemă foarte des, din păcate, întâlnită în Republica Moldova și nu doar. Liliana a cunoscut 10 de femei suferinde, iar prin destăinuirile acestora își propune să prevină fenomenul violenței în familie.